treia mișcare. A treia. A doua, auzi la mine. A doua. 1. Să vă arăt și vouă. Un pic. Un pic. Ok. Un pic. Asta. Am lovit un pic. S-a întins puțin piciorul. Am că vă să-mi arăt. Prima oară. Sărim, uite așa. Din asta e 3 pași. Sărim, uite așa. Și după aia o dăm. Când sărim. Hai uite așa. Adică așa. Doar că să sărim. Uite așa. 3. A treia mișcare. Asta e extrem ușoară. Asta e cea mai ușoară. Luăm gardă. Și facem. Dar nu asta, nu asta e alta. Asta e de mult. Asta e alta. Nu vreau să. Asta. Pasul 1. Prima oară. Facem, uite așa. Prima oară facem așa. Nu este așa cum o faceți voi. Este așa. Și prima oară facem pam, după ținem piciorul și așa. Uite așa. Și ați învățat mișcările. Apropo, dacă vreți să învățați și mișcările astea, alte mișcări mult mai frumoase, puteți, dacă stați în Tecuci, puteți să vă duceți la Akikai. Plus, după aia dau de galbenă. Dau de galbenă, yay!